bine, primul la un episod. Astăzi vom avea un episod mai special. Avem doi invitați, pe Cristian Dragoș și pe Nicu. Salut! Așa. Cameramanul. Astăzi vom face niște probe de fotbal. Am vrut să vă anunț, dar n-am apucat. Nu arătam talentul meu. Este și un episod în care vom face vlog. Până acum n-am mai fost așa tipuri de episoade. Și eu zic, hai să începem. Bun, prima probă va fi, va sta Dragoș în poartă, iar eu voi da șuturi. Dar în același timp voi și dribla și voi da și lovituri libere, penaltiuri și așa mai departe. Prima probă va fi astăzi penaltiurile. Chiar că ai făină pe telefon. Dragoș să dau. Trei încercări, ok. Vom avea Dragoș dacă va scoate va fi safe pentru el, să va fi un punct la el, iar eu dacă voi scrie punct pentru mine. Hai să începem. Gol. Ok. Gol. Ok, am dat gol, el n-a apărat. Asta este sunt de la fotbal. Hai. Și... Păi, a dat... Să se știe, m-a plătit înainte. Haide! În fine, nu contează, asta e am înscris din nou și hai să vedem. Și... Ma, rușinică! Bă, acolo e telefonul meu! Acum va fi rândul lui Dragoș în a executa penaltiurile, iar rândul meu a sta în poartă. Hai să începem. Dragoș va trebui să pună mingea la penalti, iar eu va executa și eu trebuie să mă arunc ca să prind mingea. Haide, prima șansă! Dragoș, când vrei tu, zici. Primul șut. Da. Mama, da bară, bă! Dragoș a ratat. Logica bara ar trebui să se repete. Bă, nu. Deja pot spune că Dacă dai pe bara de sus, cealaltă, mai gri, mai neagră. Haide. vrem penalti cu numărul 2. A apărat-o, bă. Deja ai pierdut. Este 3 Ultima șansă. Haide. 3. de onoare. Haide. Hai, bă, doar unul. Ha. Eu mă gândeam că acum, da? Așa. Acum vom executa 3 lovituri libere. Voi da de aici, din partea stângă. Nu văd nimic. Așa e la mine stânga, poate la Dragoș e dreapta. Așa. Vom da de aici. Din centru de unde e Nicu, că se cunoaște unde e centru, că e mai gură terenul. Și din dreapta mea, din partea elaltă. Hai să vedem. Prima lovitură. Și... Bravo, Bravo, bă, Cristian, bă. Se știe valoarea. Ok. Acum, din centru. Am ratat, asta e. Pot spune că nu prea mă pricep la lovituri libere. Ultima. Dai și de stânga mea. Da. Iar ultima lovitură va fi din această parte. Voi da și cu stângul, asta e, nu sunt stângaci. O să fie un șut, vă anunț de pe acum prost, dar am dat zici că am fost așa. Și acum e Dragoș. Am ratat de 2 ori, sau am ratat odată și la pensie. Fuge calul. Acum, A poate turbat. apăr și eu, poate nu. Dacă va da un gol, va câștiga la proba asta. Hai să vedem și... Prima lovitură liberă. Sa. Bă, drag, Cristiane, nu prea merge astfel cu golul. Dragoș, vă anunț de pe acum, el e bun să dea gol. Cristiano Dragoș. Din fața porții mai greu, dar din spate, da. Foarte bun. A Cristiano. doua lovitură liberă. Hai, Cristiano Dragoș. Camera ouă. Bravo copilul. Camera ouă, camera ouă. Acum dăm de pe stânga. Da. Bă, pe mijloc. Am dat de pe M-am mijloc. dat și eu. Ha? Hai, dă mai devreme apă. Ca Haide. să fie cinstit, o să dau și eu cu stângul.
Bă, dar tu ești mai stângaș, bă, decât ăia. În genul bun. A dat cam auto. E punctul meu. Poți spune că am câștigat această probă. Da. 2-0 la goluri, 3 din 3 încercări. 1 la 1 la probe. Haide. Ok, acum vom Următoarea face probă proba sunt de... centrările. Ok. Hai. Centrarea mea. Wow, just shoot slab. Următoarea, a doua. A doua centrare. Bă, da, ești slab, bro. Și ultima centrare, a treia. Pleacă trepid. Mama, a dat-o pe sus. Stai, bă, că fuge mingea. Bă, dar cât de slab ești. Ai oprit? Mai Băieți. departe, bă. Rândul meu, din a... Hai de două ori, a da. centra- Ai lag, a? Ai lag? din a centra colegului Dragoș. Hai să vedem. Eu sunt mai bun pe pase decât pe șuturi. Hai să vedem și... Vai de capul lui ăsta. În apărarea mea Da. am vrut să dau un gol acrobatic. Asta e, așa am făcut și eu. Puteți să uitați înapoi pe filmare. A, mă dare nasul. Hai, cum? Ești sub presiune când faci asemenea lucruri. Hai să vedem. Nu cred că e prea greu, dar na. Reluare și... A, i-a dat greu. Ofentă! Și ce Măcar a dat, bă, deja te-a bătut, gata. ofentă făcută de Dragoș aici. Ce fentă! Mi-a dat mie fentă, că am crezut că... Am gândit-o pe asta. Că iată că dau Rabona. Stai puțin să-mi excile tu. Ia uitați pe criminalul ăla. Se cagă pe... Era să zic o înjurătură. Haide! Și pe lângă... Și... Acum vom face 1 versus 1. Eu ca jucător, iar Dragoș ca portar. El Adevărat. trebuie să scoată fiecare minge, iar eu să dau gol. Hai să vedem. Bă, frumos! La but. Da. Poftim? Ar fi trebuit să fi fost mai mult dribbling, dar na. A încercat el o scăriță, s-a crezut mai șmecher. Da. Hai să vedem. Vai de capul tău, bă! Rușinică! Trece! Te-a umilit, bă! Cine pe teren? A intrat Dragoș în prime. Hai să vedem. Ultima. Mai devreme nu dădea niciun gol și acum Se joacă mai... gata, e loc tin. Bă, unde e? Bă! A dat și el un gol slab. Acum e rândul meu să driblez. Hai. Prima. Se joacă că n-ai și mingea. Bă, da, Are dreptate. are I-a dat dreptate. un gol, iar până acum el niciunul. Pa, pa! Dacă mai ratezi și a treia încercare din prima încercare, Haide. Asta e ultima de la prima. Ce mă? din bară la tablă. Da? Mi-a pierdut prima șansă, trecem la a doua. Eu cred că ți-ai pierdut de mult. Din bară la tablă, da, așa a fost Dragoș. Acum, Aceasta va fi... Ai oprit? Mm. Aceasta va fi a doua încercare. Dragoș, a ce? doua bă, bă, mai în spate. Ai început direct așa, din forță. Mhm. Mai în spate, Hai mă, termină. după penalti. După penalti. Bă, Rușinii. bă, am început după penalti.
Vă zic să Hai taci. bine, te las. Taci că iei bătaie. Băieți, dați zoom, vreau var și să spuneți cine... Stai cine așa. a Penaltiul, cred că e acolo. Haideți să trecem la ultimul șut al meu. Stai. Haide. Mai ai o șansă, Se Dragoș. continuă. Poftim? Se continuă. Da? Oh! Ma! Cred că l-am dat flash la... A apărat-o. Gata, băieți. E 1-1 la proba asta. Ok, acum îi voi da centrare lui Dragoș la cap și el trebuie să dea gol cu capul. Cum vrei, Dragoș, de aici sau mai aproape? Dă-te mai departe. Chiar. Ok? Gata, Cam e așa, bine. e bine. Da. Eu zic că e perfect. Nu e nici în care, uitați, e linia acolo. Eu Și hai să Se vedem. vede. A, Acum nu pot să spun nu la ce a zis el, dar vă dați seama, nici noi nu suntem cei mai buni, ne pricepem. Dacă noi jucăm fotbal așa din plăcere. Asta a fost bună și este gol. Bine, eu sunt mai bun, dar că n-am cu cine. adevărat. S-a văzut după ce am făcut acolo, cu craciul ăla. Păi bă, dacă asta că ți-am dat eu central. Deci n-ai cum să spui că nu, Ok. n-ai cu cine. Din nou, Luis Vuitton. a dat decât un gol dintre interpret. Rândul meu, Acum va fi rândul meu să-i centrez. dacă asta se numește centrare la cap, Acum, da, adevărat, i-am dat-o eu prea jos. se repetă. Asta a fost bună, n-are ce să zic. Ok? Și a bătut el joc. Mai am două șanse dacă o să dau de două ori gol acum. Ai canal pe lângă. Știai? Pasele pe distanțe mici nu sunt punctul meu fort. Nimic nu e punctul său forte. Mai așa puțin. Mai aproape mă apropii și eu. Mâncatul e punctul fort. Asta a fost foarte bun, doar că el nu știe să sară. Adevărat. Asta nu știu ce. Cam aceasta a fost proba. Băi! Am dat decât două! Ai dat chiar mai multe decât mine. Care... Bă, a fost vina ta! Nu, nu, aici e 0-0. Da. Zic că ai greșit. Îți iau și ție un punct. Băieți, e 0-0 și la proba asta. Deci este 4-3 la probe. Pentru mine. Da, pentru Dragoș. Următoarea care va fi? Foarfecă. Vom încerca să dăm foarfecă. Mini individual farfecă. acum. Mini Eu o să dau farfecă. pase, tu o să faci așa picurele și după o să... Ok, să încerci. începe tu primul, că e canalul tău. Ok? De data asta eu încep primul. Nu că n-am început mereu, dar Dar am pus... acum băieți pot începe, trebuie să dăm foarfecă. Nu Se știu vede dacă că e ați canalul. auzit. Se vede că e canalul lui. Numai el începe. Da. Vezi că te-am filmat când ai zis să înceapă el primul. L-a plătit înainte. Stați puțin. N-are curaj să se arunce. Nu că eu o să mă arunc, dar na. După ce că era și mini farfecă, a dat și pe lângă. Bă, vezi că mai devreme a dat. La prima filmare eșuat. Băieți, o să pun și primul videoclip ca să vedeți. Să vă Fără arăt sunet. dânsul. Ăla fac montaj eu. E bine la ăsta, cum îl La cheamă? gazon, la sintetic. Stați puțin, sintetic. Sintetic cu What the cai, cu ale. Putem să începem. Hai să vedem. Eu unul nu o Aproape. consider foarfecă. Aproape. Băi, n-ai cum să faci foarfecă pe asemenea sintetic. Sintetic, zicem și noi așa. Noi ne De credem ce mă, mari nu e fotbaliști. sintetic? Aha. Ce zici tu? Da. Ultima încercare.
Bă, ce aproape a fost. Râdeți rap să fii. Mi-am cam rupt spatele. Mi-a troznit rău de tot spatele, băieți. Bă, băieți și fete, mă. Că sunt și fete, cred că fotbaliste mai bune ca noi. Și cred că și mai mici, poate. Dacă au condiții și bani, bravo lor. E, nu contează neapărat. Mai sărăcie așa, mă. Vezi că nu mereu contează condițiile. Hai să vedem, băieți. Hai. Acum va veni rândul meu. Nici eu nu o să mă arunc, că nu vreau să plătesc. Bă, Edi, mă, vezi că s-a aruncat. Un pic. Uai de Ce capul. era se repeta Numește că mis. nici nu m-am aruncat. Nu este mis. Eu am făcut decât picurele și după m-am aruncat de tot, adică pe bune, dar tu nu prea. Acum și... Da, asta nu se numește foarte cât. Da, da, a fost gol. Da, dar nu se pune. Am foarte că nu se numește. A plecat căluțul, bă. A plecat Mări. Goleu ăsta. A plecat Mirela. Da. Băieți, Mirel veți afla voi cine e, Numai eu OG știe cine e. da? Și eu Ultima. astăzi am aflat de el, dar Nu prea ești OG. este gol. Da. Un meritat aici. Clu. Băieți, încă să vă spun ceva. Dragoș acum, la faza asta, nu știu dacă a trișat. S-a dus puțin mai în spate și a fost puțin mai pe mijloc decât mine. Dar asta e, a meritat punctul. A încercat și el. Și cred că ăsta a fost episodul. Mai avem ceva de adăugat? Nu cred. Da. Bravo, Dragoș, 5-3. Mai votul de data Se vede asta. valoarea. Revanșa. La câte like-uri, zi? Revanșa. Revanșa, băieți. Revanșa la 5 like-uri. La 5 like-uri, băieți. Dintre care, cred că 4 va fi al meu, al lui Dragoș și al lui Mecanicu. Poate și al unui abonat. Da, băieți, ăsta a fost episodul. Am fost Edi. Pa, pa!